Cu pași grăbiți se apropie mult așteptatele sărbători de iarnă și la Botoșani. Gospodinele încep să se aprovizioneze cu produse pentru pregătirea meselor copioase. Din toate legumele, în regiunea Moldovei, preferată este însă carnea. La halele din piața centrală, o puzderie de oameni au format cozi imense, iar în întâmpinarea botoșănenilor vin comercianții, care susțin că reduc considerabil prețurile ca să-și vândă întreaga marfă. Dar ce aleg botoșănenii? Carne tocată pentru sărmăluțe, fripturică, afumătură și câte un pic din toate cumpără. Da, se fac și reduceri. Nu, o să același prețuri care le practicăm de la Paște încoace. Deci nu sunt mai mari, să mai fac o reducere mai... Da. Câteva exemple de prețuri. Deci la cotlet, dacă e cu un pic de os mai mult, mai lăsăm un pic. Cucoș, pui, pulpi, cam de toate. Da. Aveți reduceri? Da, sunt reduceri, da, normal. Cu câte ați scăzut? Cu leu, cu doi, depinde cât ne aduci și furnizori. Dar se pare că reducerile oferite de piețar nu-i prea încălzește pe botoșăneni. Oamenii spun că nu planifică mese bogate și asta din cauza salariilor și a pensiilor mici. La salariile care sunt acum nu prea. Da? Da. De anul trecut, o mai crescut. Vă permiteți o masă, vă permiteți o masă de sărbătoare mai plină, așa, mai bogată? Nu, 10 pulpi acum. Nu, și Crăciunul și anul nou. Altul de unde? Dacă stăm să socotim, să cumpărăm și vinul și țuica și sucul și apa, că și apa să cumpără toate astea, nu știu dacă ne încadrăm la 600 de... Asta este venitul dumneavoastră? Nu știu dacă ne încadrăm. Ca să fie măcar masa, câturi de puțin, bogată, așa ca la fiecare cetățean. Căutăm, căutăm și găsim botoșănenii mulțumiți de prețuri, de viață și de darurile lui Moș Crăciun. Ce ați venit să cumpărați? Cotlet de porc și pulpă de vițel făruos. Ce bucate planificați să gătiți acum? Orice. Sarmale, friptură, aperitiv. Moldoveanul este nemulțumit de salariile mici, de costurile utilităților de conducere, dar atunci când vine vorba de chefuri și mese pline, uită de toate necazurile. Șampania, friptura și renumita salată de băf vor fi și anul acesta vedetele meselor de Crăciun și Revelion.